Intrăm la partea noastră preferată, băieții Ce, mă, mei. că nu se auzi nimic, imagine. Următorul clip. Ce? Următorul clip, când îl pui? Săptămâna asta. Ok. Mario. Da. Salut! Salut! Ia uite-l și pe deștept ăsta ce-a parcat aici. Dar mare problemă aici la șoremeria asta, bă. Bă, ce-mi place că s-a eliberat pista asta de când există Go Rider. Deci acum câteva luni aici era... Nu mai zic. Ba da. Opri și eu, așa că nevoie. Băi, avea urgență asta, mă, la toaletă. Ce vrei, mă, să pișe păi, putem să nu-l înțelegem. Bă, să moară aia, să te cași pe tine. Pe asta o înțeleg. Dă-o în pula mea, te cași pe tine, nu ești pe fupleit. Ai dat leși caca. Deci să căca omul pe el asta, că nici pe asta nu înțelegi. Dacă era Go Rider direct cu reportofonul la ușă, l-aștepta pe ăla să iasă. Să iasă? Cere scuze, să căca la pe el. Direct la ușă stătea cu reportofonul. Când te apucă, na, oprește runde, da. Dă-i, că a vrut să înteze coloana. Altfel nu se învață. Se învață dacă vine Go Rider cu stația aia. Acum dă semnal că vrea să facă la dreapta, a vrut să o ia pe pistă. Am văzut că a început să gesticuleze un pic la tine. Da, Și ce aș vrea, bă, Hara? Să meargă măta pe trotuar pe aici și să cadă veciurile alea pe ea. Dar nu să lovească veciurile, să curgă tot căcălăul ăla pe măta, pe piept așa, pe gât. Nu măta să-i cadă. Dacă tot cu mamei, mai dă și noi o glumă, mai alea. Mai una, mai... Na. Să o ia pe pistă. Mai am dă și văzut noi. că a început să gesticuleze un pic la tine. Da, te mănâncă degetul ăla un pic așa, să-l pui pe claxon. Și ar rezolva toată situația asta dacă ar pune niște sălpișori aici, cum e pe Victory. Deci ăștia sunt căcat de plastic, adică... Și... fleșcăiți, da. Că ăștia așa opresc aici. Da, te-a văzut. S-a simțit. Mă, dacă te-o bicicletă de asta, cred că e ceva bani. 3000. Asta e scumpă de Dacă ai văzut clipul ăla de... cred că l-a pus cu Pozido. S-au dat stixurile jos la el. Din după. Parcă îl făceai live? Păi cum era, mă, să fac eu live peste Navi care joacă Navi? Mai trebuie să fie și obraz, mă, față de noi, între noi youtuberii. Știi ce zic? Juca Navi, alea fac eu live. Pot să-l fac și azi, care nu trebuia neapărat să fac aseară live. Juca Navi, juca ei mei, făceam eu live peste. Trebuie să mai fie și din astea, mă, chat. Era finala, era alea. De fapt, era frică când face donații, da. Asta era, da. Ia. Te uiți, mă? Te uiți? Bă, te uiți, mă? Tu vezi unde ai parcat? Vezi, băiatul meu, că pe aceeași traiectorie mergi și tu, băiatul meu. Ai grijă ce zici, că el dă sus și se uită, domnul Hara. Ce zic? Da, mă, da, ce vrei? Ce vrei? Exact. Îl vezi pe ăla din spate? Salut! Pe acolo. Ai vrut să fii șmecher. Cu plăcere. Așa învață. Da, și-a cerut scuze. Deci după ce am arătat, și-a cerut scuze. Ce dracu stau cu girofarurile alea pornite când au urgență? Deci era, fii atent. Bă, deci era Dorian Popa, avea dinții negri prima dată. Acum i-a luat gura cu totul, cu aia să moră dacă te minți. Deci în alt clip de la Go Rider, dar cu 2 luni de zile. Mulțumesc mult de donație, băiatul meu. Nu, Adriane, nu. De ce să sponsorizez din Baia Mare? Că după aia am mai primit din astea. De ce nu mai sponsoriza pe mine? De ce nu mai... Deci fii atent, bă, i-a luat gura cu totul acum, bă. Da. Acum o lună avea dinți. Deci prima dată i-au înnegrit un dinte și acum i-a tăiat cu toată gura.
I-a pus zâmbetul. Ce ai făcut, mă? Ce ai făcut, mă? Cred că a tăiat benzile sau ceva. Cum am făcut și noi acum. Pauză puțin. Că se ceartă Alexandru Cristian cu China Town Jackpot. Vă rog frumos să spuneți și mie motivul pentru ceartă, băieții mei. Alexandru Cristian cu China Town. Că văd că vă certați de vreo jumătate de oră. Cred că ai 15 ani, te crezi ceva ce nu ești, să vede pe fața omul ce nu poate din privire băiatul meu. Stai să văd ce scris și ăsta, mâncați-și gurata. Așa, unde? Îți garantez eu că îl băteau iar rău Alexandru Cristian. China Town nu mai luat după față că s-ar putea să ai surprize. Alexandru... Că e o fi unul din ei, mă, ăsta, lui China. Alexandru... Deci, mamă, ce să ceartă ăștia. Da, așa puțin. Nu, invers ăsta, Alexandru, o fi unul din ei. Da. Deci, odată băiatul meu și odată băiatul meu. Ha! Ne da pachet. Ești prea heterimogene, că n-a făcut nimic rău să ăsta Chinatown. Ha! Hai Hater. la pușcărie 30 de minute amândoi. Până vă înțelegeți Stai, până mă, că mai trebuia să-și pună și el cine aia, mă, cu pușcăria, știi? Hai. Toni, treci și tu, dă-te în pula mea de aici, hai. Hai. Ia. Hai, și tu. Vrea să mai arate și el, bă, care e scene ca astea, că e streamera cu... Hai, bagă-te și tu tot. Toni, 30 de minute. Tranziții. Da, mă, acum gata. Hai. Acum. Du-te frumos, du-te, că vorbești cam mult. Băiatul. Stai să mai iau o gură de cafea. Da, du-te și vorbești mai mult, că prea mult vorbești. Stăm 3 luni de zile să facem un telefon. Bă, care a zis, bă, să moară mama dacă te mint? Andrei, Bă, care a zis, mă, să moară mama dacă te mint? Bă, ce... Bă... după 3 luni nici nu merge bine. Bă, Andrei! Andrei! Lasă-mă Hai la că nu următor. merge bine. La următorul update, mă. La următorul update. Ce prost este să... Da, că aveam 26 la oră. Au-te-l și pe ăla. Ce idiot. Tare de tot parcarea. Cu ăștia ca voi nu se plictisește GoRider, nu rămâne niciodată fără content. Cred că și la bicicletă să numai pentru Sper că claxonul vă ăla. uitați. Sper că vă uitați. Așa. Mersi mult. Chiar trebuie să le mulțumești la ăștia care te lasă, că rar prinzi așa ceva. Ia-o treci pe ăsta. Trebuia să facă pe copac pista, mă. Nu e problemă. Tare. Nu, ăsta e și placeu să folosească claxonul. Frații mei. Nu-i suron, dar e în genul ăla. Deci, dacă ții un bag de ăla și Mai știu pe un idiot, dar are claxon de tir. faci Glovo, cred că în 2 luni, așa, 2 luni, maxim 3, ți-ai scos banii pe el. Și chestia mișto la modelul ăla de bike, că știu, e fix la standard chinezesc, pe care l-are toată lumea. Dacă vreți să vă uitați, se numește Vector Typhoon. Mamă, cât ahău, să-l prinzi noaptea pe aia, îți dai seama cum cazi. E foarte tare la mod Ce mi-e groapa lui mamaia, ce mi-e groapa aia după stradă, modelul ești ăla de prost. bike, care are un compartiment enorm pentru baterie. Adică gândiți-vă așa, ăsta e compartimentul de la bateria mea, e cât o palmă, are cum undeva la 8 cm. Ăla e dublu. Deci câtă bateria am eu, am undeva la 4 kg. Ce bine dacă avea și 8 cm, băieții mei. Asta este. Atâta s-a putut, băieții mei. Atâta s-a putut. Aproape 4, ăla poate să-și pună lejer 7, fără nicio jenă. Și dacă îi dai Așa dai și încet cu aia, adică nu cine știe ce viteze, de astea normale, de scooter, de bicicletă, de așa, deci irvezi toată ziua cu ea și îți mai rămâne și baterie pentru următoarea zi, știi ce zic? Și costă undeva la, nu știu, 4.000 de euro unul de ăla. Acum depinde cât de mare e bateria, ce mai pui pe el. Da?
Bă, dar prost ești, bă, să mă... Bă, du-te dracu de prost, băi, românule. Bă, prost ești. Termină-mă cu discuția asta, dă-te dracu de aici, că... Ce să-ți fac, bă, dacă... Mai văzut, asta este. Cine vă pune să intrați după ce fac baie? Asta ziceam, e mișto că scoți banii imediat, deci dacă o folosești să lucrezi, Cine vă pune, băiatul meu? Păi nu te mai plânge? Ce vrei, bă, să băiatul faci ăla? livrări, să, nu știu, How? să te plimbi prin oraș cu treabă, cu de-astea, deci imediat ți-ai scos banii pe aia. Plus că comparată cu un scooter sau cu o motocicletă pe livrări, asta zic, la asta nu-i bagi benzină, știi, și ai scăpat din start de costul ăla, de întreținere, de schimb de ulei, de nu știu ce revizii mai faci la motor și te costă, nu știu cât consumă asta, vreo 3-4 kWh pe 100 de kilometri, adică un cost infim de cel mult 3 lei. Care Toma, ești aici viața mea frumoasă? Da, da. Eu. Nu, ce dulce i-am dat. Ce vorbi, Cel ce mult vorbi, 3 lei asta, dacă îi dai mai tare. Că dacă mergi încet, mai dai și la o pedală. Deci, ai costuri zero. Să nu mai zic de plăcuțele de frână. Cu Carito nu pot să mă joc în viața reală la Among Us, că știu că deja e impostorul. S-a glumat. Acum și-a adus aminte că trebuia să folosească astea cu sunete, știi? Poate să aduci aminte să faci tu telefonul ăla după play-tă, băiatul meu. Are to-do list acolo. Deci e mișto la... Să folosim sunetele, bifat. Să băgăm scena cu pușcăria, bifat. Îți dai în spate. Că Să-l aducem pe ciobănică înapoi să facem Dă-mi telefonul bifat. Cine a... Băi, Andrei, bă. Asta De ce are, că mă, telefonul? Ce imediat boli cum a acționezi- Nu are nimic. N-are nimic, mâncați și purata. Trebuie să salvezi în viața reală pe telefon contactele după play-tă ca să poți să suni. maneta de frână intră Da, până mă, regenerativă. E că ai tu pareză și ai salvat în telefon în loc să salvezi în cloud. Că așa mai ai tu pareză de obicei. Tot așa, la recente rămân apelurile? Las că rămân pe telefonul în viața reală, băiatul meu, nu e problemă. Recentele n-au fost făcute niciodată. Pe eu ce am zis? Dă-le dracu că le faci tu cândva. Da, le fac eu. Dă-le dracu. La când o muri Hara, cadou pula mea de... Dacă nu de mormântare, da. Care și încarcă bateria la bicicletă și nici nu se ating plăcuțele de disc. Deci frânezi, se încarcă bateria, Nu, dar a fost nevoie să stau cu voi pe Discord. nu consum plăcuțe, astea țin forever, Ai depinde și și cât de slăbăți, agresiv mergi, auzi. e ideal pentru oraș. Eu și ce aș face, mă, să mor la ăștia noi veniți pe fuplaită? Să moră dacă te-mi direct să plătească 500 de mii. Direct. Da, corect. Păi, Da, să dea testul, nu? păi da. Fuplaită dacă se pică, poate. dacă pică test, să mai dea o dată. Dacă o face autobuzul ăsta, ne-a nenorocit. Preferai Cine să bagă în față? Tu nu vezi pe ce bandă ești, că ai 2 benzi. Cuv. să stau în coadă? Preferai să stau în coadă cu bicicleta? Ești ok? Ești ok? Bravo, ești cel mai tare. Stai mă că se făcea, am înțeles, scuzați. Ce frustrat e omul meu. Ce frustrat e omul meu. După ce că mă bag în față, mă strecora și scăpa de mine. Bă, nu înțeleg, bă, deloc cum stai dracu de unul pe 2 roți. Că de ce se bagă în față, de ce filtrează traficul. E un moment de IQ sub nivelul mării. Să mor eu. Și efectiv nici nu poți să te enervezi pe oameni de ăștia. E de râs cum să gândești așa, deci mă doare mintea. Dacă asta e deducția ta logică, stai tati în cotețul tău acolo și să-ți pută mâna la volan. Și mult succes la stat în coadă la semafor. Chiar nu mai am ce să zic, m-a lăsat fără cuvinte. Ia. Ce? Cât are motorul pe spate? 12.000 maxim. Pe accelerație, da. Wow. Trage de rupe. Dragi, da. Da, și suge bateria. Deci... Foarte tare. Cât autonomie are? 70 alergată, 120 mers așa mai moderat. Imagine, te rog din suflet, învață-mă cu ce pot pune pe YouTube ca metodă de plată, fiindcă nu am încredere să pun cardul meu de salariu.
Metodă de plată la ce, brodere? Da, normal, adică... Pune viața mea la mine, vezi dacă pui... nu fac gluma asta, că sunt copii pe aici. Gen, vezi, ai grijă canalul Frizanu, că dacă ți iei membru, o să-ți ia din fiecare lună, brodere. Dacă ai bani, să știi. Deci dacă ți iei membru la vreun YouTuber, vezi că gen îți ia din fiecare lună. Nu trebuie să dai în fiecare lună, tu abonează. Dacă ai dat abonare... Nu te mai întreabă, spură toți banii. Gen, asta se face cu aia, gen. Cu 50 la oră. Asta zic. Da, 80-90, da. Mersi mult. Cum a venit asta? A vorbit de viteză și după aia a dat. Îmi place. Hara! Te gură, te duci la mall de ăsta cu caricioarii peste tine, Hara. Din viteză în pula să lovește mașina. S-a speriat. Lovește mașina, nu că lovești după el, îl faci. Nu știu ce dracu n-a coborât cu liftul, că e lift la 5 metri de aici. Lovește mașina. Uite, e acolo lift. Îți dai seama dacă venea o mașină tare și îl lua pe capot. Pe urmă își culegea toate cumpărăturile de pe jos. Să uite el altă dată. Lasă că nu trebuie să uite el mâine, nu trebuie să uite azi. El are obligatoriu la dreapta. Ce înseamnă obligatoriu la dreapta? Să te uiți în dreapta mereu, nu? Acum, dacă tot te-ai băgat... Lasă-l. Ce pula mea, coaie! Căi! Ăsta e cel mai amuzant girofar pe care l-am auzit în viața mea. Căi! Deci că schelă lui au un câine. Săracu. Dă de mâncare la o pisică pliculeț. Ce simpatic era bătrânelul ăla care dă de mâncare la pisici. Știu că și la bunica mea în cartier sunt o grămadă de bătrâni de ăștia care vin și dau de mâncare la animale. Și chiar în fața scării ei sunt niște boluri cu bobițe și cu apă pentru niște pisici de acolo. Mi se pare foarte frumos să faci chestia asta față de alții care vin și le bat și le alungă și... Nu știu, mie unuia chiar îmi plac foarte mult animalele. Mai știu eu pe unul de are techie și zice: să dau de mâncare, bună dimineața, techie, mi-ți dau de mâncare la techie, dar donați și voi. Nu dăm nume Nicușor. Și cumva mă folosesc de orice ocazie, dacă pot să le ajut să le hrănesc, să le fac să le fie bine. Yo. Mamă, ce rău se pupă ăștia. Mamă. Ăla a trecut și pe roșu. Salut, Edi, ce faci? Vezi când te grăbești și nu ești atent, riști să o comiți. E sărac Nicușor, n-auzi? Când am fost cu Palaș la Nicușor de face Palaș, să moară familia mea, stare vilă cu 2 etaje și eu stau în apartament cu 4 oameni. E sărac Nicușor. Bă, băiatule, cum conduce ăla, să mor eu. În curând o să-i vede cu ochelari de ea, de virtual reality pe ochi. Eu conduc. Bine, mă, te putut. Ce ascultă Bacovia ăla? Ce pula mea, mă, să tragi. Și putere. Să vă dau la Care sună asta? Bă, du-te. Ăla băga mea și în el. Deci nu mai aveam mult și dădea peste biciclistul ăla.
Folosește-o, că altfel rămâi fără ea. Băga mea și fața ta. Humans, what have you learned? Na. I was programmed to beat you. Bine, motocicletele.